inginer automatist, tehnician electronist, mecanici, șoferi și electricieni. Marea Britanie 110 locuri de muncă vacante, dintre care cele mai multe sunt pentru îngrijitori persoane la domiciliu și bucătari. Suedia dispune de 55 de posturi pentru persoanele calificate în meseria de vopsitori auto și lucrători curățenie. Norvegia 4 posturi vacante pentru specialiști în domeniul biomedical. Republica Cehă 24 de posturi, din care 19 pentru șoferi profesioniști și 5 pentru șlefuitori pilitori. Irlanda 10 florari decoratori. Slovacia 37 de persoane, dintre care 30 de șoferi autocamion, transport internațional și 7 infirmieri. Spania un loc de muncă pentru o persoană calificată în domeniul cosmetic. Olanda 5 designer software și Belgia un post babysitter. Detalii suplimentare se pot obține la sediul instituției din Târgoviște, strada Tudor Vladimirescu, numărul 1A.